Pe drum. Te la drum. Vin di salsa maggiore. Așa. Punem un pic aici. Așa. Și acum să bem un păruț de vin. Așa, sănătate. Da, uite culoare aici. Vin. Un vin natural adevărat. Un vin de casă, care rar găsești la noi în România vin de asta. Un vin de Salsa Maggiore, Regia Emilia. Așa? Și spune la mulți ani, ia și mie și tu în vară, ha? La mulți ani, noroc. Noroc. Dacă te iau înapoi, ca să pot să mă filmez. Doamne ajută. Și bune. Salam boschi di felino. Cu brânză înaltă telemea din România. Telemea de oaie. Super. Te-am atent cu vinul, trebuie să bei un pic mai mult deja. Aici e foarte periculos. Uite asta. Negru ca mura. Acum vedem aici roșu. Negru, el e negru ca mura. De roșu și după aia începem cu ceva alb. Și așa ne pregătim pentru Paște. Când vine Paștele, deja e gata pronto. Pac, musafirii. Devine fratele din Spania. Așteptăm musafiri, așteptăm. Bine, mergem până la altă. Așa că, care vor să mă vizitați, cei ce mă cunosc, prieteni de pe Facebook, veniți la mine că dați. Ne distrăm. Mâncărică, băuturică. Așa ceva nu găsești în magazin la Hot. Luăm, nu trebuie să fie mult plină până în vârf. Luăm frumos dopul. E mai modern, aici să-ți faci șnițel, da? Am mai cumpărat vin să am. Am mai cumpărat eu de cauciuc, trebuie anumit ciocan de cauciuc. Dar eu dacă am vin, rămân inventiv. Fac. După aia punem deasupra, vine strâns aici frumos la fiecare. Ca astea, tot așa și dăm bătăi înainte. Și dacă îmbutăliez 200-300 de sticle de astea, s-a fost. Până la Crăciun. În fiecare an eu 2-3 tămijeni de astea. Și până la Crăciun, până la anul nou, mai rar ajunge. La Crăciun deja îl termin. Bun. Ne-a femeie să te filmezi cu tine. Nu vrei? Filmea mea nu vrei filmat. Asta că filmăm noi vinul, iată tu. Adu-l pe Andrei, să-l filmează pe Andrei. Ciao, bello! Andrei, veni qua. El s-a preparat de carnaval, uite. Urcă-te pe scaunele. Andrei, feciorul tata, el e gata de carnaval acum. Se apropie. Nu vreau. Nu vrei să mergi la carnaval tu? Cum? Dar de ce te-ai îmbrăcat? Dăm hainele jos, ne dezbrăcăm atunci? Bă, nu. Atunci de ce te-ai îmbrăcat, hă? Mi-a fă chiț, eu trup coada. Nu. Tu ești șorășelul chiț? Acum care Ia vedem, unii codiță. Ia ce coadă are el, Doamne, ce...
Acum vreau văd goada. Dopo ti guardi, dopo. Vreau văd un pic. Acum tăticu, șorișelul chit-chit. Chis? Șorișelul, avale, chit-chit, nu te bani între vin chit. Am scăpat șoare contra la vin, ia. În cramă. Na, șoare că vrei să bei vin. Chit-chit, pleacă de acolo, chit-chit. Andrei, Pleacă. Andrei. hai uita, tata. Bravo. Ia să văd, chit-chit are coadă, n-are coadă. Ți-o papar lupul coada. Vai, ți-o mâncat pisica coada. Ba da, are coadă, chit-chit. Ia, ia da din codiță. Să văd, poți da din codiță? Șorișelul chit-chit. Ei, atent. Lasă că noi, Andrei, acum... Acum și mâine, păi mâine mergem la carnaval, da? Bine, tăticu. Dar când, că mai este un pic, nu? Hai, bine. Spune ceau. Făceau cu mânuța. Făceau cu mânuța. Făceau, dar nu arăta limba. Pupă gurița. Hai. Pupurița așa. Ceau. Spune ceau a tutti. Hai, spune. Spune salut, mamaia, bună, bună, tata, spune. Bună, mamaia. Atent, încet, Andrei, încet, că